Salutare, prieteni dragi, și bine ați venit pe canal. Astăzi, deși suntem încă în concediu, noi nu vrem să stăm degeaba. Nouă ne place să lucrăm, să vă arătăm și vouă chestii frumoase, mașini frumoase. Sper că v-a plăcut ultimul vlog împreună cu fratele nostru Dorian Popa și v-a plăcut Lamborghini. Dați acolo un like și, nu știu, comentați ceva în vlogul ăla, că a ieșit un vlog, mi se pare un vlog destul de frumos. Astăzi suntem în Brașov, în Râșnov mai exact, și am reușit să fac rost de o mașină ce mie îmi place foarte mult. Am filmat aceeași mașină a lui Dorian Popa, doar că a lui este cupeu. Astăzi avem la noi aceeași mașină, un Mercedes GLE 350, dar este modelul standard, mă rog, cum să zice, nu este cupeu. Când am văzut mașina asta, i-am zis la cumnatul meu, bă, trebuie să facem neapărat rost să filmăm, pentru că e o bombă de mașină. Mie mi se pare o mașină foarte completă, cu tot ceea ce trebuie. Eu cred că dacă unul are o mașină de genul acesta, nu mai vrea nimic în viață. Pentru că e o mașină care are confort, care are sport, poți să faci, are o grămadă de chestii. Și înăuntru, o să vedeți după aia, și pe afară, e super frumoasă. Începem cu partea din fața mașinii, partea preferată, pentru că este foarte agresivă și totodată impunătoare. Uitați-vă aici ce grilă frumoasă are și are rombii ăștia aici cromați. Știți foarte bine că fiecare om are părerile lui și gusturile lui și nu se discută. Eu, mașina asta, dacă fi fost a mea, i-aș fi scos cromurile de aici, pentru că știți că nu sunt fan crom. Dar, totodată, trebuie să spunem ceea ce drept, n-arată nici așa foarte rău. Arată ok, gen mașină ok. Vedeți aici că avem niște faruri LED, deci Matrix, scrie și aici pe ea multi-beam LED. Deci avem faruri full Matrix, să văd noaptea, extraordinar de frumos și foarte departe, ajung nu știu la vreo 400-500 de metri. Are și aici parte din grilă și aici încă un mini spoiler, senzori în față, are toți senzorii posibili din mașină. Are cameră 360, are senzor față, spate, lateral, parchează singură, mașina asta conduce aproape singură. E foarte frumoasă și la piz de rezistență avem aici emblema, ce e asta nouă. Uitați-vă aici ce mare e cât palma mea. E foarte mare. Înăuntru, în emblemă, este și senzorul ăla de brake assistant și plus ăla de ce ține distanța între mașina ta din față și din spate. La Audi, de exemplu, senzorul e băgat aici așa înăuntru, după grilă, aici, dar la Mercedes le-au băgat aici. Foarte interesantă, deși emblema asta costă acum, nu vă zic cât, pentru că faceți infart. Niște jante pe 20, dar la mașina asta clar poți să pui și în 23 sau chiar 24, care pe talon, dar omul a preferat să lase mai mult cauciuc, pentru că el merge și pe drum din de țară, că merge și pe la șantieruri cu ea. Îi trebuie mai mult să aibă cauciuc decât jantă, pentru că janta e mai mult pentru sport. Suspensii pneumatice, deci se ridică, se lasă. Când am venit cu ea aici, zici că erai, nu știu, pluteai, zici că erai pe un fel de barcă din aia și numai așa făcea mașina. Foarte fain. Pragul acesta drăguț. Pentru jeepuri și la Mercedes-uri este standard, clasic. Nu intră înăuntru și iasă când deschizi ușa sau ceva, dar mașina asta nu este full optional, să vă zic de acum. Are foarte multe dotări, are multe chestii și înăuntru, o să vedeți după aia, dar nu are, de exemplu, opțiunea că intră pragul, iasă pragul sau soft close, gen dacă eu las acum ușa așa, nu se închide, vedeți și voi, nu are soft close, dar oricum e o mașină de 80 și ceva de mii de euro, deci vorbim de mașină scumpă. Partea din spate nu este partea mea preferată, dar nici așa rea nu este. Știți că mi-e place de la modelul ăsta, este mașina mea de vis, v-am spus și în vlogul trecut cu GLE-ul lui Dorian. Îmi place foarte mult modelul ăsta, chiar mi l-aș dori să mi-l cumpăr într-o zi și cine știe, poate într-o zi o să mi-l permit, cine știe, niciodată să nu spuneți niciodată. Urmăriți-vă și voi visurile și lucrați pentru ele și munciți. Avem aici niște evacuări reale, vedeți și voi că sunt reale, iar cromul ăsta cam strică aici, pentru că eu nu înțeleg. Au făcut aici pragul ăsta negru lucios și după aia au băgat cromul. Strică un pic aspectul, dar na, ce să faci. Emblema pe spate aia clasică, stopurile iară full LED, se văd super frumos noaptea. O să vă las aici acum în ecran să vedeți și voi cum se văd noaptea. Un portbagaj destul de generos. Dacă cameramanul îmi deschide și mie portbagajul, probabil pot să-l deschid. El are cheile ca să nu stai la mine așa umflat.
Nu mai vrea mașina să se deschidă. Acum s-a deschis. Are și opțiunea cu piciorul, o să vă arăt imediat. Înainte, haideți să vă arătăm un pic portbagajul. Este destul de generos, dar nu este cel mai mare portbagaj din lume. Mașina asta este mai mult pentru confort, asta e drept. Avem mult loc în spate, pe bancheta din spate, dar în schimb este foarte ridicat. Vedeți și voi aici, portbagajul este foarte ridicat. Aici înăuntru regăsim roata de rezervă. Nu o să mai stau acum să scot căruciorul omului, dar are roata de rezervă aici înăuntru. De aia ocupă foarte mult loc. Dar în schimb, uitați-vă, pentru un copil sau doi copii, unul mai mare, unul mai mic, și trebuie să pui aici un cărucior ca să mergi. Nu știu, dacă vreți să aveți mașina asta de daily, să mergeți la cumpărături și așa, nu este rea. Acum puteți să luați și mașina asta ca să plecați departe, pentru că puteți să vă puneți deasupra, vedeți că are bări deasupra aici și vă puneți aici frumos barcă, cum am pus și eu la A6-le meu, și este foarte, foarte comodă pentru că aveți după aia o grămadă de loc. Eu am văzut chiar la Audi meu când mi-am cumpărat acum barca și mi-am pus barca, deci în cap așa de multe lucruri, că am zis, bă, de ce fraier am fost când am cumpărat de la început. Dar revenim aici, mașina este destul de încăpătoare. Avem aici, acum poate o să vină cameramanul pe partea asta altă să vă arăt. Aici voi puteți să lăsați mașina mai în jos. Vedeți, uitați-vă acum aici, la picioarele mele. Vedeți, eu acum țin și ar trebui acum teoretic să coboare în jos. O coborâ până aici, ca să fie mai ușor să pui cumpărăturile sau căruciorul chiar. Hai dacă merge mai jos, hai să vedem cât merge mai jos. Acum se ridică iară sus. Deci are un click aici, un butonaș. Când ai o dată ea coboară jos și când ai a doua oară ea se ridică sus, vedeți? Deci are și opțiunea asta, pentru că nu, dacă mașina e dotată de perne pe aer, de ce să nu folosești opțiunea asta? Pentru că poate vine femeia cu două plase de cumpărături și nu poate să le pună așa, atunci numai stă, dă asta să coboare în jos, așteaptă 30 secunde și pe aia poate să pună. Mă rog, acum nu știu cât de practică e, pentru că acum nu știu, mai bine e plasă așa rund și dai cu ea decât să aștepți să coboare jos mașina, dar e bine că are și opțiunea asta. Încă, dacă tot vorbim de opțiuni, avem aici bine cârlig. Am uitat să vi-l arăt, dar are butonaj pentru cârlig, apeși ăsta și iasă cârligul. Și dacă cameramanul îmi dă cheile, vă arăt încă o chestie frumoasă. Dacă eu am cheia în mână și fac așa, ar trebui să se deschidă portbagajul. Am zis bine, ar trebui. A, e și cu voce, deschid. Da, bă, nu se deschide. Că ziceam odată că era prea aproape. Da. Opțiunea asta e o opțiune acum, aceeași chestie ca și cu lăsatul jos. Nu știu cât de folositoare e, pentru că acum, voi ați văzut acum cum am dat cu piciorul s-o și deschis, că am tăiat, dar ea am stat vreo 2-3 ori tot am dat așa, ca să se deschide, să se închide, vedeți? Acum, din prima am mers, dar cred că ne ascultă și ne face în ciudă. Sub capotă regăsim un motor de 3280 de căluți, aproximativ, ceva un pic mai puțin, 273, 276, ceva de genul, 6 pistoane, trage mașina. Nu pot să spun că nu trage, deși este grea, pentru că are 2 tone mașina, dar trage. Nu i-am dat un 0-100, n-am condus-o eu anume, că am zis las în live să fie direct când filmăm, dar o condus cameramanul și când i-a dat un pic așa de talpă, chiar m-a băgat un pic cu spatele în scaun. Acum noi nu dăm gaz prea mult pentru că nu este mașina noastră, este o mașină scumpă, nu vrem să ne riscăm. Dar ce vreau să vă arăt numai motorul, vedeți și voi cum arată un motor de 3000. Are aici, uitați-vă aici, două grile de aer, filtru de aer, două filtre de aer. E mașina oricum care e, băi, pusă la punct și un tank, să zicem așa. Locurile din spate, exact cum v-am spus, sunt foarte încăpătoare. Uitați-vă în primul rând cât loc este de la banchetă până la scaun. Și uitați-vă aici ce micuț e podul ăsta unde trece cardanul. Deci ai loc. Deci persoana care stă în mijloc are loc și stă comod. Acum, vedeți și voi aici în spate nu este full dotată, cum v-am spus. Aici nu are clima, reglaj de clima. Pentru că normal ea vine, dacă vrei, poți să ai și reglajul aici de clima, el nu are. În schimb avem două încărcătoare de USB-C, deci asta înseamnă că mașina este destul de nouă, un loc de depozitare sau de scrumieră. Ce pot să zic? Scaune, avem aici scaune Alcantara pentru că avem piele neagră și totodată și piele întoarsă neagră. Sunt foarte comode. Acum nu știu dacă le are și încălzite și pe spate, o să vedem după aia.
dar oricum în spate se stă exact ca în fotoliu. Deci pot să spun că aici stau ca în fotoliu acasă, dacă închidem și ușa. Ce vreți mai mult? Deci eu mi-aș cumpăra mașina asta, dar doar ca să mă plimbe după aia cineva. Eu stau numai în spate, vă zic sincer. Asta aici în spate. Acum vă zic, uitați aici la pis de rezistanță ce panoramă are, pentru că asta e din față până aici în spate. Și se poate și trage ca să acopere să nu bată soarele. LED-uri peste tot, vă las acum aici pe ecran să vedeți și voi cum se vede mașina asta noaptea. Deci mașina asta noaptea se vede extraordinar. Becuri pe dreapta, becuri pe stânga, în față, sub bord, tableta, bă, se vede super fain. Deci e o plăcere să conduci noaptea mașina asta. Logo din față este prima dată ce mă pun acum pe el, pentru că l-am lăsat pe cameraman să mă duc aici. Ok, începem scurt și la subiect, n-are rost la câte chestii are mașina asta. Vă pot plictisi aici și stăm, cred că ore între să vorbim, așa că nu are rost. Scaune reglabile electrice, vedeți aici, cu memorie, 1, 2, 3 memorii. Scaune full electrice, încălzite și ventilate. La pis de rezistență ce îmi place mie cel mai mult și cel mai mult este tableta asta enormă, digitală, full digital. Diferența între GL-ul ăsta și al lui Popa, al lui Dorian, era că el nu avea linia asta aici, avea un ecran, un singur ecran, aici sunt două ecrane. În schimb, piele moale pe sus, calitativă, vedeți și voi, cu sutură frumos aici, boxă cu subwoofer, head-up display, un spațiu enorm aici, o consolă enorm de mare, mânerele astea, ce nu știu cât de mult le folosești, dar îți puse și dau așa un nu știu ce de mai impunător. Nu știu dacă au LED-uri pe aici, că aia lui Dorian avea și aici LED-uri, cred că au și astea, dar o să vedem mai târziu noaptea. Aici avem așa încălzire, răcire. Astea au rămas super frumoase, au rămas nu digitale, ci sunt manuale. Vedeți și voi, aer condiționat. Pac, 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 apeși, așa frumos apeși. Niște guri de ventilații frumoase. Dacă mă întrebați pe mine, eu aș fi schimbat un pic aici și n-aș fi făcut 4 din astea, pentru că mi se par prea multe. Le-aș fi băgat aici, mai bine aici, și aș fi făcut o singură gură lungă aici așa. Dar, nu, e Mercedes, nu mă bag, eu sunt inginer, eu știu mai bine. Schimbătorul automat în 9 trepte aici la mână, știți, așa faceți ca mașinile americane. Un joystick aici foarte interesant, unde puteți să umblați aici la setări, la CarPlay, toate chestiile astea. Volumul este încă manual, vedeți și voi aici, da, așa cu rotița, pam, pam, sus, jos, super fain. Navigație, hai să vedem cum arată harta, că n-am văzut, uitați aici ce claritate la hartă, uitați-vă aici, suntem în Râșnov, foarte, foarte fain. Dacă mă întrebați pe mine, aș fi făcut ăsta un pic mai calitativ. În ce sens? El se vede frumos, e LED, dar în schimb parcă un pic când apeși se blochează parcă un pic imaginea. Îs fracțiuni de secundă, nu e greu și să vă dați seama. Dar la o mașină de 80.000 de euro aș fi făcut tableta asta să fie mai... Uitați-vă, vedeți? Eu acum dau, vedeți cum se vede întrerupt. Nu știu dacă se vede pe cameră, dar vedeți? Aș fi făcut așa să fie mai fluid, mai frumos, mai calitativ. Dar nu, poate la următorul model, că ăsta nu este ultimul model, ăsta este penultimul model. Este 2020 mașina, deci are deja 4 ani, deși pentru 4 ani, când o vedeți pe stradă, nu prea vă dați seama că e modelul vechi, pentru că la modelul nou, pe partea estetică, nu prea au schimbat multe chestii. Au schimbat un pic, poate niște, nu știu, niște mici detalii și pe înăuntru probabil au schimbat tableta mai calitativă. În schimb, ultimul lucru ce pot să vă mai arăt e că avem un volan super frumos, e așa, și este destul de impunător, e mai, nu e așa clasic, nici sport, e un volan mai brutal. Avem padele pe volan, avem comenzi pe volan, vedeți, și se aude, face click, click, click. Nu știu dacă se aude, hai că pun microfonul să vedeți dacă se aude. Deci e o chestie, s-au gândit ăștia la Mercedes să îmbine modernul cu clasicul. Și le-au ieșit, sincer, pentru că bă, eu nu sunt pretențios. Dacă am tableta asta aici, unde am oricum luminație și am oricum multe chestii interesante, moderne, tehnologice, să am aici și niște butonașe mici care îmi place, pentru că nu, să rămânem așa mai old. Un loc foarte mare aici de depozitare, un fel de seltar, vedeți și voi aici.
două cup holdere, astea sunt și răcite, dacă nu mă înșel. Aici avem un încărcător wireless, tot cablu USB-C, ceea ce e foarte bun, pentru că în 2020 s-au gândit și au știut deja ei, bă, oamenii de acum încolo să aibă toți încărcător wireless sau USB-C. Deși în 2020 toate iPhone-urile încă n-aveau USB-C, ei s-au gândit, bă, în viitor o să iasă USB-C. Și uitați-vă că le-au nimerit-o. Aici avem o cotieră, acum îi adâncă, nu vreau să vă arăt înăuntru că sunt chestii private a proprietarului, dar uitați-vă la mâna mea, uitați-vă cât intră înăuntru, deci e foarte adânc. Aveți mult loc aici. Dăm și cu hate, să nu zicem numai lucruri bune. Un lucru ce nu-mi place e că oglinda a rămas asta clasică de plastic cu ramă. Eu aș fi făcut-o un pic mai mare și aș fi făcut-o fără ramă, direct numai sticlă. Exact cum am spus, se poate și închide panorama ca să aveți un pic mai nu intimitate, dar să nu vă bată soarele în cap sau poate nu, vrea cineva să doarmă, poate ai copii în spate și vor să doarmă și atunci vrei să ai aici închis. E foarte faină chestia asta, mai ales că perdeaua asta este tare. Deci acum eu mă uit acum la soare, soarele fix de aici și abia îl văd. E fain, au gândit-o super fain. Parasolarele astea clasice și aici dacă mă întrebați pe mine aș fi făcut ceva un pic mai frumos. Aici aș fi făcut prindere cu magneți, cum are Tesla de exemplu. Că, nu, vorbim de o mașină de 80.000 de euro, aș fi făcut un pic mai calitativă, nu aș fi făcut plasticul ăsta, dar ne mulțumim și cu asta pentru că, acum o să mă întrebați voi, da mă, dar parasolarul tău cu magnet unde ți știi? Așa că ne mulțumim cu asta. Ce să mai zic, mașina mie îmi place, este comodă, cine știe, poate într-o zi o să am și eu așa ceva, sper să am într-o zi așa ceva, așa că nu mai stăm mult pe gânduri și mergem la un test drive. Ne punem centura ca să fim, v-am zis de fapt multe ori, siguranță pe primul loc, vă puneți mereu centura când plecați. Și ce pot să zic, mi-a reglat un pic scaunul, mi-a reglat un pic volanul, dăm frână de mână și plecăm. Wow! Wow! Cel mai frumos lucru la Jeep-uri sau SUV-uri e că ești foarte înalt și ai vizibilitate foarte, foarte bună. Ce îmi place mie și de aia vreau să-mi cumpăr SUV e că ai foarte multă vizibilitate și confort. Acum încă n-am 30 de ani, dar deja mă apropii de 30 de ani și parcă caut mai mult confortul decât sportul. Când eram tânăr, am vrut sportul, mi-am luat a 6-le, acum vreau confort. Acum că văd, vizibilitatea din luneta din spate este mai redusă, mă așteptam să fie luneta mai mare, dacă încolo nu, e chiar micuță, dar în schimb ai oglinzile foarte mari, laterale, și oglinzile astea oricum vezi foarte, foarte bine. Dar și parbrizul este micuț. Nu vreau să zic, vedeți, și parbrizul este micuț. Acum că mă uit la ștergătoare, de exemplu, uitați-vă ce ștergătoare mici are. Oricum, head-up display acolo la locul lui, uite, mi-arată, voi nu vedeți, că nu aveți cum să vedeți pe cameră. Am 44 km pe oră, dar oricum se conduce minunat. Mașina asta este super, super frumoasă. Acum aici, în România, știți și voi că sunt gropi, dar trec prin gropi altcum fel decât atunci când trec cu A6-le meu. Îmi place. Chiar cred că o să-mi cumpăr una. Nu știu când, poate că și la loto, dar o să-mi cumpăr una. Vreau să-mi cumpăr una! Avem aici mai multe modalități de condus. Avem sport, confort, eco, individual. O lăsăm un pic acum pe sport. Dar uite-te, dacă ăsta, de exemplu ăsta, ar fi putut și el să oprească să trec și eu, nu? Dar nu știe. Bine că mi-a mulțumit măcar. Da, ce pot să zic, am pus acum un pic pe sport. Noi nu vrem să dăm tare, dar nici nu avem unde să dăm tare oricum, pentru că suntem în oraș. O să vedem după aia să dăm un 0,50, mă rog, așa cât putem noi să-i dăm în limita posibilităților. Uitați, aici, de exemplu, nu putem, că e 30. Am vrut să dau aici, de aici e 30, nu dăm. Dar o să mergem imediat pe o stradă unde putem să dăm un pic mai tare, să vedem dacă chiar trage bine motorul ăsta sau dacă e mai puturos. Deci suntem un pic în afara orașului, acum, suntem la periferie. Nu putem să-i dăm mult pentru că am mașini în spate, nu pot să-i dau un 0-100, dar în schimb o las cât mai încet și după aia dau un sprint. Să vedem dacă chiar bubuie mașina sau nu. Uite, hai că fac un 0-100 că ăla din spate e mai departe. 3, 2, 1,
Stop, ok. Da. Deci am văzut că de la 0 până la 30 o pornit greu, iar după 30 o pornit deodată. Da, vă mai repet, mașina este un Jeep, e un SUV, nu e sport. Nu puteți să trageți de asta ca și cu, nu știu, un Lamborghini sau nu știu ce. E ok, e mai mult ca suficient, dar nu este așa, wow, nu trage super tare. Dar credeți-mă că după ce au trecut de 30-40, noi nu am dat până la 100, dar s-a dus. Deci chiar s-a dus. După 30 pornește. Și acum ești mai târziu. Și n-am ajuns, am la 76 am ajuns. Și pe sport? Ciudat. Da, Să lași pe manuală? Da, merge. Probabil cu manuala, da, dar își pierde din secunde când schimb, știi? Am mai încercat și cu alte mașini. Atunci când schimb, dacă nu e o mașină sport, nu schimbă rapid și atunci și acolo pierzi timpul, știi? Dar e ok, nu e mai mult ca suficient. Ai văzut că după 30 oricum ne-au băgat cu spatele în scaun. Da. E ok. Și da, vă întrebați de ce nu mai sunt lângă Mercedes, dar aseară, după ce am descărcat filmările pe laptop, mi-am dat seama că încheierea nu mai era. O tot căutam, n-am găsit-o sau am pierdut-o, s-o șters, nu știu. Dar, oricum, ca să-mi repet, că nu mi-e greu să repet, mașina mi-a plăcut foarte mult. Nu cred că mi-aș dori o neapărat, dar a fost o mașină super frumoasă, nu pot să spun, n-avea nimic de dat cu hate, are foarte puține părți negative, așa că mașina a fost ok. Dacă v-a plăcut, dați un like și un subscribe și noi ne revedem de la următorul. Vă salut!